Doamnelor și domnilor, bună seara! Mă bucur foarte mult să fim împreună în această săptămână extrem de importantă pentru cei mai mulți dintre noi. Ne apropiem de cea mai importantă sărbătoare a creștinătății, sărbătoarea prin care milioane și milioane de oameni sărbătoresc înfrângerea morții prin viață. Este de departe un vârf al creștinătății, al vieții noastre și al fiecărui an. Este momentul în care ne apropiem mai mult de Dumnezeu și unii de alții, iar așa cum ați văzut încă de aseară, preocuparea mea, sau una dintre preocupările mele fundamentale, din totdeauna și mai ales poate din ultima vreme, a fost aceea de a încerca să vă aduc acei oameni în casele dumneavoastră care au nu doar lucruri să vă spună, ci cred că prin prezența lor am putea să înțelegem mai bine toate lucrurile care poate nu le-am înțeles în acești ani. Ce minune până la urmă a fost aseară să îi vedem pe cei doi, pe părintele Ionuț, cel care avusese coloana fracturată în două locuri, despre care toți medicii spuneau că n-are nicio șansă să mai meargă vreodată. Și apoi, în urma unei rugăciuni a 50 de preoți, se ridică în picioare și merge. Realmente un miracol. Că despre familia care își pierde copilul la colectiv și apoi în aceeași zi, la aceeași oră în care plecase Andrei, se naște un nou copil, în ciuda faptului că mama avea 52 de ani când a rămas însărcinată și 53 când a născut, cred că acea relatare a tatălui n-are cum să nu-ți rămână în minte și în suflet toată viața. Ce facem în seara asta și mai ales ce facem mâine seară? Mâine seară v-aș sugera să nu pierdeți sub nicio formă. Un om al lui Dumnezeu va fi în studioul acesta. Ediția de mâine seară începe de la ora 8. Va fi o seară lungă și o seară specială. În seara asta, dragii mei, vreau să vă ofer posibilitatea să întâlnim alți oameni extraordinari. Pe unii veți întâlni în studio, iar pe alții veți întâlni pe niște înregistrări, pentru că seara este densă și importantă. Îl veți întâlni, de exemplu, pe preotul tată a 400 de copii. Rar întâlnești un astfel de om și rar întâlnești o astfel de minune, pentru că și aceasta este o minune și acesta este un miracol. Preotul tată a peste 400 de copii. Ne oprim de multe ori la câteva cazuri și suntem impresionați de ele, dar ele sunt multe. Acum însă vreau să vă spun ceva foarte deschis și foarte sincer de la începutul acestei emisiuni. Unul dintre motivele pentru care am simțit nevoia ca în această săptămână să pun mai mult accentul pe aceste subiecte este faptul că am sentimentul că se duce un război. Un război cumva împotriva acestei dimensiuni spirituale pe care fiecare dintre noi o avem. Avem o serie întreagă de nevoi, avem o serie întreagă de dimensiuni din punct de vedere uman, dar există una care cred că este sub atac. În ultima vreme vezi în zona internetului, vezi pe rețele de socializare, vezi în stradă, vezi în stânga și în dreapta, vezi în Europa, cum aproape că nu prea mai e chiar la modă să fii creștin și mai ales să vorbești despre asta. Poate că acum e cumva la modă să spui că crezi în forțe nevăzute sau poate crezi în tine. E un nou curent marxist care se vede limpede. Sunt țări în Europa care pur și simplu nici măcar nu mai urează un Paște fericit, spun sărbători fericite, nu mai spun Crăciun fericit, spun sărbători fericite, pentru că până la urmă este vorba despre sărbători, este vorba despre noi, este vorba despre, eu știu, orice altceva, dar nu este vorba despre divinitate. În seara asta eu v-am ales niște oameni care cred în aceste lucruri, unii de la noi și alții de departe, oameni de succes, oameni care au reușit în viața lor și din punct de vedere profesional și uman. Și vreau să încep prin a vă oferi, în mod special pentru cei mai tineri care sunt targetați, care sunt în ținta acelora care vor cumva să distrugă această dimensiune spirituală, această dimensiune a creștinătății în ultima vreme, vreau să le arăt câteva exemple care probabil ar putea să treacă neobservate. Vă place, de exemplu, de Denzel Washington? Pentru mine este unul dintre cei mai importanți actori din afară. Am niște actori preferați și din România și pe unii dintre ei o să-i vedeți în seara asta.
Dar o să vedeți ceva ce spune Denzel Washington în mod repetat și lucrul acesta m-a impresionat. Este cel care a câștigat de 2 ori premiul Oscar și face un lucru care cumva îți atrage atenția în momentul în care se urcă pe scenă pentru a-și primi premiul. În mod normal îți vine să iei cărămida, să te bați cu ea în piept și să spui sunt cel mai important actor al planetei la această oră. Dar Denzel Washington și în 1990 și în 2002 când primește premiul Oscar face ceva ce mi-a atras atenția și m-a făcut cumva să încerc să aflu mai multe lucruri despre convingerile lui. L-am văzut la Catedrala de Cristal, la un eveniment pe care am avut onoarea să-l prezint în urmă cu mai mulți ani de zile și, sigur, acolo era o serie întreagă de personalități, asta nu spunea mare lucru despre el. Dar haideți să pornim de la niște oameni care sunt considerați de cel mai mare succes de pe glob. Și poate în felul acesta o să încercăm să înțelegem dacă e vreo rușine să spui despre convingerile tale sau poate că de fapt atunci când e vorba de niște lucruri care sunt cu adevărat importante pentru tine. Sunt persoane în România și vorbim despre ele în aceste zile care pentru acest gen de convingere au mers în închisoare și unii dintre ei au murit acolo. Poate o să-l cunoașteți pe Episcopul Tinerilor, un film despre unul dintre cei care ajung într-o închisoare comunistă și moare pentru convingerile lui. Dar haideți să începem cu ceva ce până la urmă pare așa, nu? Mai frivol, dar nu este. Denzel Washington urcă pe scenă în 1990 și printre primele cuvinte îi mulțumește lui Dumnezeu pentru asta. Ce-o fi cu Denzel Washington? Ce-o fi în spatele acestor cuvinte pe care le spune? L-avem pe Denzel Washington în 1990. Ia să-l vedem când urcă pe scenă să-și ia premiul Oscar. This year, the nominees for Best Supporting Actor include names that could light up a marquee all by themselves. Among them are 2 previous Academy Award nominees and another who's already won 2 Oscars. This first award of the evening may have been the most difficult to decide. The nominees are Danny Aiello in Do the Right Thing, Dan Aykroyd in Driving Miss Daisy, Marlon Brando in A Dry White Season, Martin Landau in Crimes and Misdemeanors, and Denzel Washington in Glory. And the Oscar goes to Denzel Washington in Glory. Oh, thank God I get to use this. 45 seconds, right. I want to thank the Academy. I want to thank Ed Zwick, Freddie Fields, who did a fantastic job, who made what I consider to be at least one of the best 5 films of the year. I'd like to thank my friend and manager, Flo Allen, fabulous Ed Lamato, and Todd Smith, and George Freeman, and God bless you, my mother, I love you, my beautiful wife, Pauletta, the kids. My son said he was going to make one of these out of clay for me. Now I got the model for him. I want to thank my first agent, the late Ruth Aronson, who believed in me. I'd also like to pay homage to the 54th, the black soldiers who helped to make this country free. I thank God. I thank you. A zis de 3 ori că îi mulțumește lui Dumnezeu, ultima dată, fiind cumva ceea ce vrea să spună pe fond, nu? Își notase asta, 45 de secunde. Poate era emoționat, poate era primul Oscar.
Denzel Washington a fost dintotdeauna acest Denzel Washington. A avut probleme cu alcoolul și dintr-o dată a descoperit că cineva poate să-i dea o forță mai mare decât cea pe care o avea el. În 2002 primește un alt Oscar, iar momentul este ăsta și pare că n-a fost deloc o coincidență în momentul în care își notase în cele 45 de secunde, ca nu cumva să uite să-i mulțumească lui Dumnezeu. 2002. The Oscar goes to I Love My Life, Denzel Washington. This is the 5th Academy Award nomination for Denzel Washington and his second Oscar. He won for Best Supporting Actor in 1989 for the Civil War film Glory. Two birds with one night, huh? Oh, God is good. God is great. God is great. From the bottom of my heart, I thank you all. 40 years I've been chasing Sydney. They finally give it to me. What do? They give it to him the same night. I'll always be chasing you, Sydney. I'll always be following in your footsteps. There's nothing I would rather do, sir. Nothing I would rather do. God bless you. God bless you. Wow. Oh, I want to thank the Academy. You know, when I was in college, first starting out as an actor, they asked each one of us what we wanted to do. I said, I want to be the best actor in the world. All the students in the classroom looked at me like I was a nut. Life has taught me to just try and be the best that I can be. And I thank the Academy for saying to me that on this given night, I was the best that I could be. I want to thank Warner Brothers and Alan Horn and Lorenzo de Bonaventura for supporting this film, and Antoine Fuqua, a brilliant young filmmaker, African-American filmmaker. I don't know where you are, Antoine, love you. Ethan Hawke, my partner in crime. So many people, I can't even remember everybody, lawyers, doctors, agents. My beautiful agent, Ed Lamato, we've been together for so many years. Hometown boy from Mount Vernon, my beautiful wife, I love you so much. You put up with me in spite of myself. And my beautiful children at home. I told you if I lost tonight, I would come home and we'd celebrate. And if I won tonight, I would come home and we'd celebrate. Well, I'm coming home, we're celebrating. God bless you all. Sigur că toată lumea ar putea să țină minte că Julia Roberts se agață de gâtul lui la final. Dar pentru cei care vor să urmărească mai atent, ce-i cu acest Denzel Washington? Când intră pe scenă spune God is good, God is great, Dumnezeu e mare, Dumnezeu e bun, o spune de 2 ori și la final din nou cu Dumnezeu. E vreun habodnic Denzel Washington sau de fapt credința nu este pentru habodnici sau nu este despre habodnicie? Denzel Washington ajunge să fie respectat ca fiind unul dintre cei mai importanți actori ai planetei. E invitat la una dintre cele mai importante universități din Statele Unite să țină un discurs despre cheia succesului. Și Denzel Washington acceptă să facă acest lucru vorbindu-le tinerilor absolvenți despre cheia succesului lui. Și spune că secretul lui, și așa cum s-au zis mai în filmul care urmează, este să-L pui pe Dumnezeu pe primul loc. Denzel Washington. Put God first. Put God first in everything you do. Everything that you think you see in me, everything that I've accomplished, everything that you think I have, and I have a few things, everything that I have is by the grace of God. Understand that.
It's a gift. 40 years ago, March 27th, 1975, it was 40 years ago, just this past March, I was flunking out of college. I had a 1.7 grade point average. I hope none of you can relate. I had a 1.7 grade point average. I was sitting in my mother's beauty shop. They still call it beauty shops now? What they call it now? Yeah, I was sitting in the beauty parlor. I was sitting in my mother's beauty parlor, and I'm looking in the mirror, and I see behind me this woman under the dryer. And every time she looked up, every time I looked up, she was looking at me, just looking me in the eye. And I didn't know who she was, and I said, you know, she said, somebody give me a pen, give me a pencil, I have a prophecy. March 27, 1975, she said, boy, you are gonna travel the world and speak to millions of people. Now mind you, I was flunked out of college. I'm thinking about joining the army. I didn't know what I was gonna do, and she's telling me I'm gonna travel the world and speak to millions of people. Well, I have traveled the world, and I have spoke to millions of people. But that's not the most important thing, the success that I had. The most important thing is that what she taught me and what she told me that day has stayed with me since. I've been protected, I've been directed, I've been corrected. I've kept God in my life, and it's kept me humble. I didn't always stick with him, but he always stuck with me. So stick with him in everything you do. If you think you want to do what you think I've done, then do what I've done and stick with God. Number 2, fail big. That's right. Fail big. Today's the beginning of the rest of your life, and it can be very frightening. It's a new world out there. It's a mean world out there, and you only live once. So do what you feel passionate about. Take chances professionally. Don't be afraid to fail. There's an old IQ test, was 9 dots, and you had to draw 5 lines with a pencil within these 9 dots without lifting the pencil. The only way to do it was to go outside the box. So don't be afraid to go outside the box. Don't be afraid to think outside the box. Don't be afraid to fail big, to dream big. But remember, dreams without goals are just dreams, and they ultimately fuel disappointment. So have dreams, but have goals. Life goals, yearly goals, monthly goals, daily goals. I try to give myself a goal every day. Sometimes it's just to not curse somebody out. Simple goals, but have goals. And understand that to achieve these goals, you must apply discipline and consistency. In order to achieve your goals, you must apply discipline, which you have already done, and consistency every day, not just on Tuesday and miss a few days. You have to work at it every day. You have to plan every day. You've heard the saying, we don't plan to fail, we fail to plan. Hard work works. Working really hard is what successful people do. And in this text, tweet, twerk world that you've grown up in, remember, just because you're doing a lot more doesn't mean you're getting a lot more done. Remember that. Just because you're doing a lot more doesn't mean you're getting a lot more done. Don't confuse movement with progress. My mother told me, she said, yeah, because you can run in place all the time and never get anywhere. So continue to strive, continue to have goals, continue to progress. Number 3, you'll never see a U-Haul behind a hearse. I'll say it again. You'll never see a U-Haul behind a hearse. I don't care how much money you make, you can't take it with you. The Egyptians tried it.
They got robbed. That's all they got. You can't take it with you. And it's not how much you have. It's what you do with what you have. We all have different talents. Some of you will be doctors, some lawyers, some scientists, some educators, some nurses, some teachers. Yeah, okay. Some preachers. The most selfish thing you can do in this world is help someone else. Why is it selfish? Because the gratification, the goodness that comes to you, the good feeling that I get from helping others, nothing's better than that. Well, one or two things, but nothing's better than that. Not jewelry, not big house I have, not the cars, but it's the joy. That's where the joy is, in helping others. That's where the success is, in helping others. Finally, I pray that you put your slippers way under the bed tonight, so that when you wake up in the morning, you have to get on your knees to reach them. And while you're down there, say thank you for grace. Thank you for mercy. Thank you for understanding. Thank you for wisdom. Thank you for parents. Thank you for love. Thank you for kindness. Thank you for humility. Thank you for peace. Thank you for prosperity. Say thank you in advance for what's already yours. It's how I live my life. That's why I am, one of the reasons why I am today. Aș putea să vă arăt din Denzel Washington până mâine dimineață. A hotărât la un moment dat să înregistreze Biblia cu propria sa voce, care costă milioane și milioane, pentru a înregistra orice fel de reclamă sau orice din lumea asta gratis. Doar ca oamenii să poată asculta în mașină Biblia, dar ca oamenii să poată asculta în căști Biblia. Pentru că acestea sunt convingerile lui. Și seara asta, dragii mei, o să vă arăt multe alte mari personalități ale lumii, pentru că invitații mei din această seară sunt personalități de aici și din toată lumea. Îl veți vedea pe Bono de la YouTube ce spune despre convingerile lui, despre credința lui. O veți vedea pe Oprah Winfrey, cel mai important om de televiziune, poate din toate timpurile, despre convingerile ei și mulți alții. Dar știți ceva? Credința aceasta are mare legătură cu locul acesta. De generații și generații au fost oameni care au ținut făclia aprinsă. Au fost oameni care au oferit copiilor lor această comoară fără de preț. Și unii dintre acei copii, când au devenit adulți și vremurile au fost dure, au păstrat acea făclie aprinsă cu prețul propriei vieți. Au fost oameni care au murit și care nu au abdicat de la credința lor. Au fost oameni care au fost târâți în închisori și au fost forțați să renunțe la aceste convingeri puternice și n-au renunțat. Dragii mei, haideți în această seară să vedem până la urmă ce e important și ce nu e important. Ce e cu adevărat important pentru viețile noastre și cât de mult contează în această dimensiune spirituală pe care noi o avem. Eu știu lucrurile pe care le avem acolo. Cred că această sărbătoare ar trebui să fie pe o treaptă mai înaltă decât celelalte. Și discuția din această seară, toate lucrurile pe care le-am pregătit pentru seara asta, întâlnirea cu preotul, care este tată a peste 400 de copii, n-are cum să nu ne înalțe sufletește în această ediție. Dragii mei, în studioul nostru în această seară se află și vor mai veni oameni tare speciali. Vreau să mulțumesc foarte mult. De exemplu, o să încep cu Iuliana Tudor. Sărut mâna, bun venit! Bună seara! Îi spun bun venit Ozanei Barabancea, sărut mâna, bun venit! Maestrului Mircea Diaconu, care sigur, dacă ar fi trăit în Statele Unite, ar fi urcat pe scena aia pe care am văzut pe Denzel Washington de mai multe ori, dar cu toate astea l-am văzut și știm cine este și ce talent i-a dat Dumnezeu și niciodată nu a făcut un secret din faptul că puterea sau parte din puterea domniei sale vine tot de acolo de sus. Bună seara, maestre! Bun venit!
Îl salut de asemenea pe Daniel Buzdugan. Daniel Buzdugan, bună seara! Realizează cel mai ascultat matinal de radio din România în fiecare dimineață cu Mihai Murar la Radio Zoo. Știți asta deja. Bun, maestre, o să încep cu dumneavoastră. Simțiți că începe să fie un fel de asalt? Adică ceata cu Dumnezeu și prin Europa și pe aici, poate că sunt alte lucruri mai importante. Nici nu mai urăm, cum spuneam, Paște fericit în multe țări, să spun sărbători fericite, o serie întreagă de lucruri care încearcă cumva să amputeze din cine suntem noi cu adevărat. Ce e asta? Hai să zic întâi din perspectivă europeană, că e subiectul zilelor astea, acestor luni. Am făcut acum 4 ani, cred, un raport care se numea, era despre patrimoniul cultural european și despre asta era vorba. La un moment dat era vorba despre patrimoniul cultural creștin. Așa l-am scris materialul. Când am ajuns în discuții cu celelalte grupuri politice, numai părea că-s nebun. Se uitau, se închinau, toți ziceau, nu ești întreg la cap. Cum scrie așa ceva? M-ați înțeles? Și nu puteam să pricep o vreme. Cum creștin? Nu. Deci asta nu e exclus absolut. Nu e voie să spui asta. Cum nu e voie să spun asta? M-ați înțeles? M-am luptat, am explicat, am argumentat. Nu se putea. Până la urmă erau în fața mea niște domni și doamne care veneau din niște țări, și le-am spus-o, care au crucea pe drapel. M-ați înțeles? Deci, la nivel politic, decizional, instituțional, în Uniunea Europeană, nu se recunoaște, e o rușine să recunoști că Europa e un spațiu creștin. Este un spațiu creștin. Așa a apărut Europa. Despre asta e vorba, peste tot. Bun. Acum, vin niște oameni cu bărcile. Am încercat să explic lucrul ăsta măcar așa, să fie ca argument. Peste Mediterană. Unii mor, unii trec. Când trec, cu bărcile, în bărcile alea au toate aceste valori. Au religiile lor, au credința lor, au noțiunile și valorile lor însemnând familie și așa mai departe, cu ele vin într-un spațiu european care își distruge sistematic aceste valori. Este atât de grav cât nu ne putem imagina. Cât nu ne putem imagina. Și mă tem că genul ăsta de pledoarie nu o să o auzim prea des în gura nici măcar a unora care pleacă de aici validați de votul românesc acolo. Când ajunge acolo e de bon ton să faci cum face lumea, să zici cum zice lumea, să nu prea contrazici, să mergi în trendul unuia sau altuia, ați înțeles? Da, sunt mode. Ați văzut că trendul vine aici. Până la urmă, ca să te... Da, este. Sigur aici. Că da. Asta e alt subiect și e mai grav decât ne putem imagina. Am complotat cu președinta Comisiei de Cultură, eu eram vicepreședinte, care e italiancă, și la ureche, vorbeam la ureche despre acest subiect și am scris ce am vrut noi și cu chiu cu vai l-am trecut păcălindu-i până în ultima clipă. Ați înțeles? Asta e o realitate care pare așa, poate că o discutăm acum. Nu, este profundă, e gravisimă pe termen lung pentru ceea ce înseamnă spațiul european. Pentru că, repet, alte religii vin și impun religiile, și impun credințele și noi nu răspundem cu același lucru. Trebuie să fie foarte clar că vin într-un spațiu care are o anumită credință, un mod de viață, vin în creștinătate. Să fie foarte limpede lucrul ăsta. Bun. Alte valori. Familia. Nu vedeți ce atacată este familia care face parte din acest subiect. Este piatră de temelie a acestui subiect. Nu? Atacată pur și simplu și sistematic. Acum venim la România, care e la 2000 de kilometri. Un pic mai târziu, dar vine și peste noi lucrul ăsta. Vedeți, clipă de clipă se petrec lucruri infernale de acest nivel, de acest gen, și nu numai asta vine peste noi. Vin și metodele. Ce se întâmplă în Franța va urma să fie și în România, încet, încet. Europa este străbătută de armate fără uniforme, care nu au Dumnezeu, nu au credință, distrug absolut totul. Și nu e vorba decât despre nu și despre negare. În România, venind o clipă, pe mine mă îngrozește, multe mă îngrozesc, dar iată un lucru, și anume, toată lumea vizibilă, lideri de opinie, politici și mai departe, decidenți, nu discută și nu comentează și nu vorbesc decât despre răul din noi. Nimeni nu vorbește despre binele din noi, nu-l vede, nu-l stimulează. Și atunci pare
Pare că nu există, pur și simplu. Pare că nu există în România oameni care cred, care trăiesc așa cum au fost învățați de mici, acasă, de biserică, de școală, cu frica lui Dumnezeu, cu iubire de Dumnezeu, și sunt foarte mulți oameni care așa trăiesc. Până la urmă e vorba de un mod de viață. Nu e o cărămidă în piept. Nu trebuie să te duci neapărat la biserică sau să bagi mătănii în fiecare zi. Nu, trebuie să trăiești în felul acela. Deci cum ne-a învățat Iisus Hristos, ca să spun așa, așa trebuie să trăiești, cred eu. Nu altfel. Bun. Nenorocirea este că avem un reflex de a imita. M-ați înțeles? Și atunci, încet, încet, nici nu mai știm, nu vom mai ști cine suntem. Biserica din deal, într-un sat din România, Biserica Albă, cu cimitir în jur, cu crucile, care este esența acestei națiuni. Aia este. Aia este, nu e alta. Încet, încet, nu va mai conta. Noi toți am plecat de undeva. Am luat un geamantan, am plecat dintr-o lume mică, care e un sat undeva, un orșel undeva, și am venit într-o lume din ce în ce mai nebună, care e marile orașe. Am plecat mai departe, în Europa, și așa mai departe, în carusel. Vom uita, din cauza acestui carusel, cine suntem, de unde plecăm, cine suntem cu adevărat, ca națiune, din care face parte fundamentală credința, credința în Dumnezeu. Și nu, repet, nu aceea clamată, ci aia care te învață să trăiești zi de zi, cu copiii tăi, cu familia ta, cu prietenii tăi, cu cele sfinte, la tine, fără să faci caz de ele, că nu despre asta este vorba. Mi s-a întâmplat odată, eram student, deja poate în ultimul an, cam așa, și am simțit un fel de pierdere de sine, concretă, pur și simplu. M-am speriat și am luat primul tren, la vremea nu aveam mașină, vă dați seama, spre satul meu, am ajuns, am trecut, că așa se ajungea, cu 2 trenuri, după aia treceai încă 7 km prin pădure și coborai din pădure și era râu și dincolo era satul. Am coborât, m-am descălțat ca să trec râul și am rămas pe pietre cu picioarele în apă. Și am stat, cred că, vreo oră sau 2 ore acolo. După care mi-am dat seama că nu mai aveam timp. Trebuia să mă duc înapoi, să prind iară trenul și n-am mai ajuns acasă măcar la ai mei. Dar cât am stat eu, o oră, 2 ore cu picioarele în apă, ca să vă zic așa, m-am resetat, ca să folosesc un termen de azi. Am știut iară cine sunt și ce vreau eu pe lume. M-am regăsit, ca să spun așa. Nu pot decât așa. De-aia zic mereu, e un lucru care l-am citit, l-am înțeles, l-am aflat, fie și din biografia lui Brâncuș, căruia suntem datori, îngrozitori de datori suntem. Te naști într-un loc de pe pământ, te învârte lumea cu tine, umbli și așa mai departe. Dacă în final nu ajungi să închizi cercul, vei fi nefericit și vei muri nefericit. M-ați înțeles? Așa e. Așa e. Iar Brâncuș este cel mai important exemplu. A suferit îngrozitor că n-a putut să vină din nou în țara lui, să fie mormântat în pământul lui. Și suntem datori cu lucruri de tipul ăsta, care sunt de tip creștinesc. Atât, nimic altceva. Nu emfaza, nu Marele Brâncuș, care este... Nu? Este. Nu. 10 secunde solo spot. Spite culinare îți fac cu ochiul la tot pasul. Vrei să te bucuri de gusturi alese în fiecare zi, dar și la mesele festive. Mănânci bine, te simți bine. Cu Fiobilin poți preveni crizele biliare datorate bilei leneșe. Fiobilin stimulează secreția naturală a bilei, împiedicând formarea cristalelor de colesterol și contribuie la evacuarea ei în intestin pentru o digestie mai bună. Fiobilin pune bila leneșă la lucru. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Bun, domnilor și domnilor, astăzi am stat de vorbă cu mai mulți, încercând cumva să-mi dau seama până la urmă care este temperatura acestui subiect. Cât de mult oameni își doresc să se vorbească despre asta și mi-am dat seama după emisiunea de aseară că avem mare nevoie de aceste lucruri. L-am sunat pe prietenul meu, Dan Negru, la un moment dat, întrebându-l dacă este în București. Era la o mănăstire, era într-un moment în care încerca să caute lucrurile esențiale din viața lui și l-am rugat de acolo să se filmeze cu telefonul și să ne transmită ceva în seara asta. Spun o poveste, Dan, care mi se pare fabuloasă, pe care o știe de la mitropolitul Banatului Nicolae Corneanu, este un fost mitropolit al Banatului Nicolae Corneanu, poveste pe care cred că în această seară
avem nevoie de ea pentru a înțelege că există momente în istorie când unii încearcă să frângă ceea ce înseamnă credința și iată, uneori nu reușesc. Dar asta nu înseamnă că nu vor reuși până la urmă. Ascultați-l pe Dan. Salut, Mihai! Vreau să vă împărtășesc o povestioară pe care am auzit-o de la preasfinția sa Nicolae, mitropolitul Banatului. Domnia sa a povestit că în anii 50, o perioadă grea, o perioadă complicată pentru religie, în Uniunea Sovietică, în Moscova mai bine spus, comuniștii au organizat un mare meeting împotriva religiei. Meetingul a fost organizat tocmai în Duminica Paștelui ca oamenii să nu apuce să se ducă la biserică. Și au fost convocați cu forță acolo peste 100.000 de moscoviți. De-a lungul meetingului, la tribună, au urcat personalități marcante ale Partidului Comunist care au povestit că religia e o invenție, că Dumnezeu nu există, că Biblia e o simplă poveste. La sfârșitul meetingului, comuniștii au obligat un tânăr preot să urce și el la tribună și să spună că nici el, preot fiind, nu crede în religie. Preotul a urcat la tribuna meetingului și în fața 100.000 de moscoviți a spus doar atât: Hristos a înviat. Și 100.000 de oameni au răspuns într-un cor: adevărat a înviat. Să aveți un Paște luminat. Mulțumesc, Dan. Cât de simplu și cât de puternic până la urmă. Daniel, cum ți se par? Tu ești unul dintre cei care nu ascunzi faptul că tu crezi în Dumnezeu, că mergi uneori la mănăstiri, că mergi la biserică. Mai e cool asta? Mai e trendy asta? N-ai cum să ascunzi. La un moment dat, când venisem în București, mulți mi-au zis: te aud la radio vorbind cu accent moldovenesc. Frate, trebuie să fii. Zic, nu pot. N-am succes altfel. Dacă nu te comporți așa cum ai fost educat, dacă nu te încerci să fii altceva decât ceea ce ești tu, la televiziune poate e un pic mai ușor, pentru că cu o fată frumoasă, cu un cadru de fugă, cum se spune, cu niște picioare frumoase, reușești să păcălești. La radio este teatru minții și omul te simte. În momentul în care tu ești altcineva, omul apasă pe buton și se duce în altă parte. Deci n-aș putea niciodată să fiu altceva decât ceea ce am învățat eu. Eu m-am născut... E un miracol că în momentul ăsta sunt aici, pentru că m-am născut la 6 luni. Wow. A fost așa o sarcină foarte complicată. Aveam aproape 1 kilogram. Doctorii au spus mamei că nu există nicio șansă. Mama a luptat pentru mine, am stat câteva luni în spital și tot ce a înfăptuit și tot ce am realizat, absolut toate lucrurile formidabile din viața mea l-am pus înainte pe Dumnezeu. De multe ori am fost părăsit de prieteni, de oameni. S-a întâmplat asta? Da. Ți s-a spus că poate ești prea religios sau prea habotnic sau nu știu? Da, așa. Nu, dar în ce sens i-ai pierdut pe unii dintre oameni? Interese, știi cum, la un moment dat oamenii sunt lângă tine pentru că ești cineva și trebuie să-i ajuți cu bani, cu influență, sună doctorul cu tare, nu știu ce, la un moment dat nu ai timp de lucrurile astea sau dar nu pe răspunzi. Dumnezeu l-ai pus întotdeauna pe primul loc în viața. Exact. Și întotdeauna când am fost supărat, când am fost dezamăgit de oameni, exista antena către Dumnezeu. Mama ta, părinții tăi au considerat că ceea ce s-a întâmplat cu faptul că tu ai supraviețuit, născându-te la 6 luni, având mai puțin de 1 kilogram și nu era medicina de acum, erau alte condiții atunci. Au considerat că asta a fost o minune, că tu ai supraviețuit și ai devenit un și bărbat? m-am învățat că întotdeauna trebuie să mulțumesc lui Dumnezeu pentru lucrul ăsta. Și au fost vremuri grele. M-am născut în perioada comunistă, am prins comunismul în floare. Taică-miu era, Dumnezeu să-l ierte, era milițian, lucra în miliție și se ducea la biserică în capătul orașului, pentru că nu aveau interzis. Deci era o regulă. În momentul când erai în sistemul ăsta milițienesc, deși el n-a fost un om foarte bun, n-a avut nicio treabă cu atitudinea aceea fermă și autoritară și dură, nu avea voie. Și atunci se dezbrăca în weekend, duminica, la sărbători, se îmbrăca normal și mergea în capătul orașului unde aparent nu-l știa nimeni. La un moment dat au fost niște discuții că l-au văzut unii pe acolo și
era să fie dat afară, că i s-au făcut rapoarte, că așa era pe vremuri. Dar a trecut. Foarte impresionant, dragi prieteni, până la urmă să auzi pe oameni cu adevărat în ce crezi. Moda asta și, de fapt, trendul acesta despre care vorbea maestrul Mircea Diaconu, în care să încercăm să o lăsăm mai moale cu lucrurile astea, dacă am putea să nu mai vorbim despre ele, sigur că, de fapt, există o agendă în spate. N-am să încerc în această seară să vă spun care sunt adevăratele intenții, dar de fiecare dată că cineva încearcă să vă convingă de lucrurile astea, sau vedeți o campanie, care de cele mai multe ori se duc aceste campanii pe internet, uitați-vă în spate, uitați-vă cine sunt cei care promovează acele lucruri. Să știți că asta nu e doar la noi. Și exemplul pe care vi l-am dat mai devreme cu Denzel Washington este un exemplu oarecum fericit. De foarte multe ori la Hollywood vezi tot felul de lucruri care mai ciudate. Oameni care cred în tot felul de lucruri care pur și simplu te fac să spui întrebări. Dar sunt oameni de mare succes. Oameni care și-au construit cariere puternice și care nu ezită să-și exprime credința lor în Dumnezeu. Am urmărit un interviu cu Bono. Eu îl iubesc pe Bono de la YouTube. Am făcut chiar eforturi să merg la concertele lui. La ultimul concert am fost la Berlin și am văzut un interviu interesant de ceea ce spune, de ceea ce face și în interviu îi se pune următoarea întrebare. Tu, la ce te rogi? Pentru că în ziua de astăzi sunt tot felul de oameni care se roagă la tot felul de lucruri. Răspunsul care a urmat face ca, de fapt, acel interviu să rămână de neuitat. Și o să vedeți și alții oameni de mare calibru, care își fundamentează viața lor pe o temelie sigură, pe credință. Bono. I look to the scriptures for poetic truth, as well as the sort of historical stuff I'm interested in. And of course there was a historical Jesus. No, I'm talking about God. Oh, right. And do well, you... I see the person of Christ is my way to understand God. Do you pray? Yes. To whom or what do you pray? To and in Christ. What way? To Christ. Yeah. And what do you pray for? I pray to get to know the will of God, because then the prayers have more chance of coming true. I mean, that's the thing about prayer, isn't it? I mean, we don't do it in a very lofty way in our family. There's just a bunch of us on the bed, usually. We have a very big bed in our house. And we've prayed with all our kids. We read the scriptures, we pray. It's not even regular. Sometimes if we go to church on a Sunday, we go when the church is ended and we'll just go in on our own as a family. For peace and quiet. For peace and quiet, and we'll pray, usually about people that we know who are struggling with something, illness or so whatever. Then what or who was Jesus as far as you're concerned? I think it's a defining question for a Christian, is who was Christ. And I don't think you're let off easily by saying a great thinker or a great philosopher or, because actually he went round saying he was the Messiah. That's why he was crucified. He was crucified because he said he was the Son of God. So he either, in my view, was the Son of God or he was not. No, nuts. Nuts, yes. Forget rock and roll messianic complexes. This is Charlie Manson type delirium. And I find it hard to accept that all the millions and millions of lives, half the earth, for 2,000 years, have been touched, have felt their lives touched and inspired by some nutter. I don't believe it. So therefore it follows that you believe he was divine. Yes. And therefore it follows that you believe that he rose physically from the dead. Yes, yeah, I have no problem with miracles. I'm living around them. I am one. So when you pray, then you pray to Jesus. Yes. The risen Jesus. Yes. And you believe that he made promises which will come true. Yes. I do. Lui Bono nu este rușine să spună despre lucrurile în care crede, nu este rușine să spună dimpotrivă. O face cu un simț al demnității care cumva te inspiră când vezi așa ceva. Regizoarea de emisie îmi spunea în timpul acestui scurt fragment cu Bono
cât de frumos este că niciunul dintre invitați nu respiră uitându-se atent la ecran. Eu cred că sunt foarte mulți oameni în România care pot să depună aceeași fel de mărturie a credinței lor cu privire la cine sunt ei și de ce au devenit în felul acesta. Dar pentru că urmăresc la toată această campanie în care se încearcă cumva să te facă să-ți fie rușine de convingerile tale creștine, cred că e important să-i vedeți pe oamenii aceștia care și-au construit totul. L-ați auzit pe Bono. Familie. Citește Scriptura împreună cu copiii. Se roagă împreună copiii. Se roagă pentru cei care sunt în nevoie, pentru cei care trec prin perioade dificile, pentru cei care sunt în suferință. Nu e un habotnic. Este un om care știe și de foarte multe ori auzi oameni care spun, da, eu cred în Dumnezeu, dar în momentul în care încep să vorbești cu ei despre asta, nu prea știu exact în ceea ce cred. Cât de puternic și cât de special este ceea ce am auzit. Dar, dragii mei, nu sunt singurii oameni și o să vedeți că sunt și la noi astfel de oameni. Și din păcate îi vedem prea puțin, pentru că, într-un fel, de ce să vorbim despre asta? Cine știe, poate face gât de audiență în seara asta, poate nu face vorbind despre Dumnezeu. Știți care a fost minunea și care este minunea? Oricum aș vorbi despre lucrul ăsta și dacă s-ar uita un om, doi oameni, acei oameni merită acest lucru. Aseară vorbind despre acele minuni cu oamenii care au trăit acele minuni și care l-au întâlnit pe Dumnezeu în viața lor. Au fost atât de mulți oameni care au fost interesați să afle acele lucruri. După pauză, îl veți întâlni pe preotul tată a 400 de copii. Povestea este... îți taie respirația. Vă veți întâlni și cu alte personalități și din studioul nostru și din afară. Va veni și Manuela Hărăbor. Și va veni, de exemplu, și Oprah Winfrey, care o să vedeți ce spune despre lucrurile astea. Sunt mulți alții pe care am pregătit și sper să avem timp. Sper din toată inima ca în seara asta să-l vedeți pe episcopul tinerilor, care a murit în închisorile comuniste la 46 de ani, pentru că nu a vrut să renunțe la convingerile lui și să nu renunțe la credința lui. Vedeți? Credința noastră este fundamentată inclusiv pe cei care și-au dat viața ca noi să putem să fim liberi să credem în orice. Rămâneți cu noi. Ne întoarcem.